Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine. A început citirea. Ok, e o perioadă de oarecare confuzie. Cineva aici încearcă să fie cât să poată de egal. Marele preot, 9 de bâte, spânzuratul. Se pare aici că ceva a fost pus pe pauză sau poate să fie și o perioadă în care e ca și cum tu ai de luat aici niște decizii importante. Poate să fie, uite, că te afli într-un moment în care simți că ceva e blocat sau poate să fie pur și simplu faptul că ceva s-a schimbat de la sine. Nu sunt lucruri care țin de tine în mod direct și, bineînțeles, aici cu marele preot e ca și cum ție îți cade responsabilitatea de a rezolva situația. Ce mai văd eu foarte intens aici, poate să fie și o perioadă în care această situație e posibil să te maturizeze, să te ajute să crești, să înflorești. De asemenea, mai putem să discutăm și despre faptul că cineva aici poate chiar are o influență foarte mare asupra ta. Este vorba despre o persoană pe care o respecti, este vorba despre o persoană suspusă, poate chiar discutăm despre cineva care are un rol important la locul de muncă sau în familia ta. În plan personal, în schimb, avem 6 de monede și luna. Interesant, o legătură cu zodia pești. Este o oarecare confuzie aici privind sfera materială, privind sfera financiară. De asemenea, putem să discutăm și despre un moment în care poate nu calculezi bine câți bani încasezi, ce datorii ai. Pentru alții putem să discutăm pur și simplu despre un moment în care trebuie să fiți puțin mai atenți pe partea aceasta de cumpărături. Asta e foarte clar și ce mi se mai pare interesant e faptul că te afli aici clar într-o perioadă în care poți avea niște discuții ciudate cu o femeie. Discuțiile astea țin de bani sau țin de a împărți ceva în mod egal. Da, unii e că și cum vreți să faceți tot felul de acte de caritate în perioada aceasta, însă vi se recomandă să fiți puțin atenți, pentru că e posibil ca în spatele a ceea ce se prezintă să fie cu totul și cu totul altceva. Bun, hai să vedem despre ce este vorba. Uite, hai să vedem 6 de monede. Ce spune? Ok, început citirea, clarificarea, 4 de spade, spânzuratul, deci din nou aceeași energie. O legătură cu zodia pești, din nou. Deci, poate aici să fie vorba despre cineva care pur și simplu este blocat din punct de vedere financiar sau din punct de vedere personal. Este clar vorba despre cineva care are probleme, fie financiare, fie de sănătate. E un personaj care, uite, nu știe prea multe. E o persoană aici care e mai mult izolată. 2 de monede, 9 de cupe. Uite, văd aici o persoană care este puțin instabilă emoțional. Pentru unii poate să fie vorba și de voi, da? Poate aveți perioade în care sunteți fericiți, alte perioade în care nu sunteți atât de bine. E ca o instabilitate emoțională pe care eu o percep în acest moment, dar poate avea legătură și cu o persoană mai imatură din punct de vedere emoțional, care pur și simplu își face tot felul de gânduri în legătură cu o situație, doar că o parte sunt reale, o parte nu sunt reale. Cineva care se joacă cu emoțiile, cineva care vine, pleacă. Pentru casa ta, da? Avem aici Marea Preoteasă pentru casa ta. Deci poate e un moment în care studiezi ceva, analizezi ceva foarte intens. De asemenea, văd și o perioadă în care simți nevoia să stai mai mult acasă, să stai mai mult cu familia, simți nevoia să stai mai mult izolat sau izolată. Tot Marea Preoteasă aici poate să reprezinte și faptul că pot fi niște secrete de familie, secrete pe care cineva le ține așa ascunse de foarte mult timp. Însă văd și foarte multă tăcere în plan personal. Avem puterea și asul de spade, o legătură cu zodia leu în plan personal.
E ca o luptă aici pe care tu o simți, poate e o luptă la nivel interior, însă pentru alții e ca și cum duceți aici o luptă karmică în spate, e ceva ce s-a moștenit de la familie, în special de pe partea feminină ce simt eu să transmit. Și aici cu asul de spade este clar vorba despre un adevăr, despre o bucurie, despre o clarificare a unei situații. Mai vreau un mesaj. Asul de cupe și faetonul, o legătură cu zodia Rac. Poate să fie și ceva legat de o călătorie a unei persoane importante din viața ta, deci cineva se pregătește fie să-ți vină în vizită, fie unii parcă așteptați o veste care vine de undeva de la drum. Deci poate să fie și asta. Și avem aici 6 de monede, 7 de monede. Na, pentru unii poate ceva legat și de o moștenire. În curând, doiul de cupe, în curând o discuție de la suflet pe care o ai cu o persoană foarte dragă inimii tale, fie este vorba despre o prietenă, fie e vorba de relația de cuplu. Este clar aici că o întâlnire cu cineva și e ca și cum sunteți pe aceeași lungime de undă. Da? E ca și cum tu cu persoana asta știți foarte bine încotro să vă duce, știți foarte bine ce vă doriți. Dar este clar aici și o discuție importantă, poate să fie și o întâlnire. O discuție poate chiar cu o persoană pe care o respecti foarte mult sau dacă e vorba de partener, aici poate să fie bineînțeles vorba despre o discuție care, uite, poate să țină de ideea de căsătorie sau de oficializare. Avem regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Deci e clar aici o întâlnire cu un bărbat foarte drag ție. Este o discuție care pur și simplu îți va crește frecvența, da? Este ceva care te va ajuta. Și ce mi se mai pare interesant aici e că și cum ai o discuție cu omul ăsta legat, uite, și de un sfârșit, da? E ca și cum omul ăsta tot încearcă să negocieze, tot încearcă să se apropie de tine și nu știu cât de mult îi este. Mai vreau un mesaj, totuși. Nebunul avem aici, nebunul, da? Deci e vorba despre o eliberare foarte puternică a cuiva. Nebunul poate să însemne și un adevăr pe care cineva îl spune. Nebunul, bineînțeles, poate să reprezinte și o reacție total ciudată a acestei persoane, dar în unele cazuri simt eu că parcă e vorba de un nou început. Deci cineva nou care apare în viața ta. Este o persoană foarte ciudată, non-conformistă, posibil să lucreze într-un domeniu nou, dar pentru alții poate e o persoană pe care deja o cunoașteți și care este foarte supărată aici pe ideea de sfârșit. În viitor, doiul de bâte, în viitor văd aici niște planuri pe care ți le faci cu cineva, planuri pe termen lung. De asemenea, tot în viitor cu doiul ăsta de bâte, mă gândesc eu că poate să fie vorba și despre o situație ciudată, da? Poate avea legătură și cu o călătorie îndepărtată, poate avea legătură și cu ceva care se amână. Pentru alții, în schimb, simt aici că e ca și cum vă faceți planuri cu cineva, dar sunt niște planuri serioase pe un termen mai lung. Asul de bâte, ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. Ce mai văd aici în viitor pentru tine e o vestă care apare și care este bună, dar care e ca și cum ține de un nou tărâm, un nou loc în care mergi. Mai văd, bineînțeles, și o conexiune cu o persoană mai matură. Este o persoană care îi place foarte mult să stea singură. Este cineva care e specialist sau specialistă pe un anumit domeniu. Cineva care, uite, parcă îți dă o vestă. Doar că e cineva care e ca și cum zice vreau să stau singur sau singură. Sau poate să fie vorba despre tine. Uite că în viitor e posibil să alegi să stai singură sau singur undeva anume. Uite. Mai avem aici, bineînțeles, 8 de monede, 7 de monede. Interesant. Deci e ceva legat și de bani. Tot din punct de vedere al viitorului aici e ca și cum aștepți un răspuns de mult timp pe partea materială și el vine. Da? E ca și cum culegi roadele. Poate să fie și o veste mare care apare de la un bărbat suspus, un bărbat important.
Oh, ce nu știi tu? Două cărți, 8 de cupe și diavolul. O legătură cu zodia Capricorn. Cineva care dă la spate o situație toxică. Ce nu știi tu? Mai poate avea legătură și cu cineva căruia îi place foarte mult să-și urmărească interesul. E un personaj aici căruia îi place foarte mult să dețină controlul și e ca și cum cineva renunță la control sau cineva zice gata, vreau să dau la spate această relație toxică, această conexiune toxică și să-mi caut împlinirea. Hai să vedem. Mai poate să fie și că cineva renunță la o provocare emoțională. Și aici poate să fie o problemă într-o relație, poate să fie o problemă cu sine. Hai să vedem. 8-ul de cupe. Pajul de spade. Ce nu știi tu aici? E cineva care e ca și cum pleacă în căutare. Cineva vrea să afle mai multe lucruri. Fie despre tine, fie despre o situație anume. E o persoană foarte curioasă aici din depărtare. Zece de cupe, 3 de spade. Da? Și e ceva legat și de ideea de familie sau e ceva legat și de ideea de dragoste. Deci cineva aici care are niște probleme în viața privată. Și aici mă gândesc și la dragoste, dar mă gândesc și la ideea de familie. Pentru că, repet, e cineva aici care are niște probleme. Și asta tu nu știi. Uite, e o persoană care are ca o obsesie, da? Cineva care nu-și poate scoate din minte o trădare. Sau poate cineva care a trădat și încă nu ți-a zis. Doar că persoana aceasta se gândește obsesiv la ceea ce a făcut. E ca și cum are o părere de rău. Și uite, e ceva legat de o călătorie. Mai vreau un singur mesaj din acest tarot și apoi vreau să mai luăm niște clarificări. Foarte ciudat. 4 de bâte. Deci, uite, poate e ceva legat de o petrecere. Deci faptul că cineva aici e încăpățânat. Dar poate e cineva care a făcut ceva din orgoliu sau cineva care a făcut ceva la nervi. Hai să vedem ce spune acest oracol, foarte drag mie. Cineva care e foarte pozitiv sau cineva care a acceptat ceva, avem, da, merge în direcția potrivită și informează-te mai bine. Deci poate e cineva care vrea să afle mai multe informații aici, o persoană care este foarte hotărâtă, iar dacă ți-ai pus o întrebare în legătură cu acest personaj, răspunsul e da. Ascultă-ți intuiția, ci că nu trebuie să-ți pară rău, că undeva nu-i momentul potrivit. Pe neașteptate, 4 de bâte, pe neașteptate o petrecere, o bucurie, poate e vorba de o atmosferă bună în casă, în relația de cuplu sau la locul de muncă și de asemenea, pe neașteptate, văd clar aici o împlinire, e ca și cum vă bucurați de ceva, petreceți, poate să fie, uite, și un fel de nuntă, logodnă. De bâte, pe neașteptate. Uite, niște vorbe frumoase pe care cineva le spune la o petrecere. Cineva aici care te poate invita la o petrecere. Uite, avem asul de monede, da? Deci e vorba despre un nou început, o nouă etapă. Este vorba despre un nou loc. 7 de cupe. Cineva care îți face niște declarații. Mai e aici și o bucurie foarte mare pe neașteptate. Cineva care face multe promisiuni, cineva care îți dă o veste absolut fantastică. Uite, avem o regină de bâte, o împărăteasă, deci poate e vorba și de o relație bună pe care urmează să o ai, poate cu niște prietene sau cu niște colegi. Ce o să te mire în toată povestea asta? Faetonul, o legătură cu zodia Rac, cineva care face un drum, cineva care e războinic, cineva care e determinat să acționeze, cineva care e foarte echilibrat. Ia să vedem noi, ce-i cu faetonul ăsta? Cineva care e hotărât, zice gata, vin spre tine, judecata, aoleo! Judecata și cu cavalerul de spade. Dragilor, surpriza aici are legătură
fie cu o ceartă care se petrece undeva, fie are legătură cu cineva din trecut care revine în viața ta cu toate forțele posibile. Este un om foarte hotărât, foarte sigur pe el. Doi de spade. Totuși ceva nu place, ceva nu convine. Regele de monede, o conexiune cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Posibil să fie niște declarații pe care omul ăsta ți le face. Poate să fie un coleg de la muncă, că e un rege de monede. Poate să fie cineva din familie. Sau o persoană care e puțin mai rădăcinată așa în propriile convingeri, e mai încăpățânată. Dar uite, cineva care duce ceva greu în spate, doar că omul ăsta se încăpățânează foarte mult și că și cum explodează așa deodată și zice ce are de zis. Da, hai să vedem ce spune și acest tarot. O vizită și căsătorie. Deci aici e clar vorba despre o întâlnire în cadrul căreia tu vei hotărî ceva important. Fie legat de o colaborare, fie legat de un contract, fie ceva legat de ideea de relație serioasă. Totuși văd aici și niște lucruri care pot ieși la suprafață. Cineva care a promis multe și face puțin. Avem pierderea și femeia. Deci cineva aici care, din ce văd eu, își asumă ceva. Își asumă o pierdere. Și avem așa, o bucurie neașteptată și supărare. Poate chiar o reacție ciudată a cuiva, dar văd că e ceva legat de o femeie și de o supărare. Totuși ce mi-arată aici? Îmi arată bani, da? Îmi arată stabilitate materială. Și avem casă. Poate să fie o femeie din casa ta, din familia ta sau o persoană apropiată. Dar oricum întorc, tot îmi apare cartea asta a norocului. E ca și cum întâlnirea asta, discuția asta pe care o ai, e totuși norocoasă pentru tine. Hai să vedem ce spune acest oracol. Bunătate, avem aici, bunătate. Bunătate. E ca și cum ți se spune să faci un gest frumos, dar cumva fără să ai așteptări, așa ți se spune. Și ți se zice să păstrezi pentru tine ceea ce faci, că într-o zi cineva cu siguranță îți va mulțumi sau cu siguranță vei primi din altă parte și cu siguranță ceilalți te vor urma. Ceea ce noi credem depinde de noi, dar viața este imposibilă fără a crede în ceva. Deci ceea ce se recomandă totuși să crezi în ceva, să crezi că totul e bine, să crezi într-o lume de bas, nu vine să-ți spun. Dacă tu cauți pace, da? Vei găsi. Dacă tu cauți înțelepciune, fii silențios sau tăcut. Dacă tu cauți iubire, fii tu însăți, ce se spune. Foarte frumos. Deci vi se spune clar aici să fie vorba despre mai multă tăcere și despre a face ceea ce simți. Un bărbat fericit este cel care are un corp sănătos, un suflet sănătos și o educație foarte bună. Deci poate să fie și un astfel de om care apare în viața ta. Totuși, vreau să iau și niște mesaje din frunzele de ceai
Chiar sunt curioasă. Pentru că e o situație aici ușor ciudată. Că și cum primește aici ceva în ascuns, bani, proprietăți. Ceva este în ascuns, ceva nu e în regulă aici. Și avem buzduganul. Cineva încearcă să te facă să faci ceva împotriva voinței tale. Iar apoi avem steagul. Și că nu fi tentat să-ți lași standardele jos. Aici e ca și cum ți se cere să dai dovadă de tăcere și să nu faci jocurile unei persoane. Că e posibil ca cineva aici să încerce să te convingă să faci ceva anume, da? Să spui ceva anume, să decizi ceva anume. Și avem carieră, luna august, cifra 8, zodia leu, zodia fecioară. Și poate ceva legat de partea asta de carieră. E ca și cum ceva e blocat. Mai vreau un singur mesaj. Avem pădurea, da? Deci cineva care nu gândește clar în toată situația asta. Și că cineva la care tu te gândești nu e sincer. Ca și cum s-ar rupe ceva aici. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.